Sărut mâinile, scumpă doamnă. Gigele acasă? Cred că doarme. Zicea că e puțin răcit. V-am adus niște stupefiante. 2 de vacă, 2 de porc, pune de sarmale, ulei și măsline. Trebuie să le puneți la desalat. Vai, domnul Titi, nu trebuia să vă deranjați. Cât ne costă? Nimic, absolut nimic. Gigele foarte iubit de spectatori și stimat de măcelari. Fără abator, noi nu intrăm în B. De acolo mai ciugulim și noi o proteină. Aiurea, n-ai pic de febră. De ce n-ai venit la antrenament? Gigele, va să zic că m-ai mințit. Eu țin la tine ca la copilul meu. Viu la tine încărcat cu cărniță, cu ulei, cu măsline. Și tu vrei să-mi lași familia pe drumuri? De ce, Natiti? Păi tu nu știi că peste câteva zile avem meci de baraj? Știu, Natiti, dar spune și dumneata, ce să fac? N-am nicio vină dacă meciul coincide cu Olimpiada de Matematică. Ei și? Mă duc la București la Olimpiadă. Gigele, îți jur pe cea mai scump că dacă tu mă lași în rahat cu meciul ăsta, mă duc și mă spânzuri de poarta stadionului, ca să mai ai pe conștiință, numai pe mine și pe nevastă mea și pe copilul meu Ciprian, cu pian în rate de 10.000 de lei.